and I've just thought to come here on Facebook to bring something to the attention of the public, which I think is very important. Bună seara! M-am gândit să vin aici pe Facebook pentru că am nevoie și simt că este foarte important să aduc anumite lucruri la atenția publicului. Am să vorbesc în română întâi, apoi am să traduc în engleză. So I will speak in Romanian first and then I will translate into English. După cum știți cu toții, am fost arestată pe 17 octombrie, seara după servici, pe suspiciu acuzație de răpire a fiicei mele, Andreea Sutton, de la liceul ei, spunând că m-au văzut în zonă și că am fost la ea la școală vrând să o răpesc. As you know, I was arrested on 17th of October, tea time after work, on suspicion of kidnapping my older daughter from her high school, because the school has said they've seen me at school wanting to kidnap her. Am anumite lucruri care atâta sunt de importante. Eu conduceam și mă gândeam la unele lucruri. So I was driving and I was thinking of certain things as I was driving yesterday and today on my way to work and back from work, and things, they just don't add up at all. Pentru că m-au acuzat pentru răpire, este o acuzație foarte serioasă. Foarte serioasă. Ei, când arestezi pe cineva pentru așa acuzație serioasă, ce faci? Ca poliție, îi sesizezi mașina, toate lucrurile care le are în posesia acelei persoane arestate și începi să controlezi și să cauți totul pentru dovezi, pentru evidență. So what do you do when you arrest somebody for such a serious accusation of kidnapping somebody as they have done with me? You seize the car, you seize the mobile phones, you seize basically everything that arrested person has in his possession. Ei, cu mine nu a făcut niciunul din aceste lucruri. Mașina mi-au lăsat-o parcată pe una din străzi, mi-am mutat-o doar la câțiva kilometri mai încolo de locul arestului. Nu s-a atins absolut de nimic în mașina mea, toate erau exact în aceeași poziție, unde mi-am lăsat gunoiul acolo jos la mașină, în buzunărel, totul era exact în același loc. Am avut două telefoane pe scaunul de pasager, smartphone-ul mi l-au luat și mi l-au pus în geantă pentru când mă duceau la poliție, iar celălalt telefon mi l-au lăsat pe scaunul de pasager. So, they've not done any of taking off any of these possessions or searching with me at all when they arrested me. Everything in my car was exactly the same way as I left here when they arrested me. The only thing they've done to my car was they moved it about a mile or so further up next to some houses, so it's not out of the way in the middle of nowhere. And they've not searched at all through my car. You know where you put your rubbish at the side in the pockets of the car? Everything was there, all the paper, all the rubbish. Then on the passenger seat, I had my jacket and I had my two mobile phones, my smartphone and my mobile normal phone. They left one of the telephones on the passenger seat untouched. They've took the smartphone and put it in my handbag, ready for when I got to the police station. Other than that, nothing was touched.
And then when I got released at 2 a.m. that night, they've given everything back to me, including my smartphone, which is really, really unusual and suspicious, because if this serious accusation, you as a police, you want to know everything, you want to search basically every little corner, you seize the smartphones, you do a thorough check, you investigate it, you take it to forensic, you look for every little evidence that you can gather to see what's going on and to see if this person has attempted any kidnap, any evidence whatsoever. Deci, după ce mi-au dat drumul la 2 dimineața, mi-au dat totul înapoi, tot ce am avut, incluzând smartphone-ul, telefonul. Mi s-a părut foarte suspicios, pentru că în momentul când ești arestat pentru o acuzație atât de serioasă, ce faci? Iei toate telefoanele acelei persoane și nu îi le dai înapoi la ieșirea din arest. Dimpotrivă, le iei, le duci la cercetări, extragi istorie, tot ce poți să găsești ca evidență pentru a vedea dacă această persoană a făcut planuri pentru a răpi, etc., etc. Deci, mi se pare că miroase prea puternic. Nimic nu au luat de la mine, nimic nu au extras și asta este încă un indiciu că a fost plănuit și inventat, pentru că nu așa se procedează în cazuri reale și într-un caz atât de periculos de răpire sau terorism sau orice. So, as I said, it's very suspicious, and it's one of many evidences that this was just a made-up accusation to try and scare me and intimidate me, because when you do such accusations to somebody, you move everything, earth and mountain and heaven, to literally get any evidence as a police force that you possibly can, just as you would do in kidnaps or terrorisms or anything like that. So this is why I felt it was important for me to bring this to the public's attention. As I said, when they took me in the cell, they've done a strip search, something they've never done before, because the previous police in Merseyside, Sefton, Liverpool, when they've arrested me last time, they said I've concealed something on my person. As I've already said on my previous video, after I've been released, I've never hidden anything on my person at all. So also I want evidence of the previous police stating what evidence they have that I had something concealed on me, and what did I have concealed on me. So basically, because that mark is on their system, on my name, every time I visit a police station or they would arrest me for anything, they will carry out a strip search, which I find diabolical and sick and absolutely revolting. It's appalling. Yeah. Deci, singurul lucru când m-au arestat, ce au făcut, m-au dezbrăcat de tot pentru a vedea ce am ascuns asupra mea, din cauză că poliția din celălalt județ, din Liverpool, Sefton, au mințit pe sistem că am avut ceva ascuns asupra persoanei mele. Deci vreau dovezi, vreau toate evidențele ce au găsit asupra mea data trecută și unde sunt acele dovezi, pentru că nu am avut nimic ascuns asupra mea. Asta înseamnă că de câte ori am să merg la poliție sau am să fiu rearestată, vor face această căutare unde mă văd dezbrăcat de tot. Aceasta găsesc să fie dezgustător, pentru că nu este necesar, nu am ascuns niciodată nimic asupra mea. Dar cred că este încă un lucru pentru a mă speria, a mă intimida, a mă depresa, pentru a face ca eu să spun
gata, este destul, plec în România, în țara mea, și să-mi las copiii aici, că ei să le fie mai ușor. Nu voi pleca niciodată, declar, și vă spun că nu plec niciodată din țara asta fără copiii mei, orice intimidări încearcă ei. So I believe that they've done all this, made up the strip search, the concealment, the arrest and everything else, and many more to come, to silence me, to intimidate me, to scare me, to depress me, for me to reach to a point to say, well, I've had enough, I can't handle this, I'm going to go back to my own country, to Romania. I declare I'm never going to leave England, not with my children. No matter what what tactics they use to try and intimidate me or scare me, I will not leave this place without my children. Viorel Stera, am fost arestată pentru că liceul fiicei mele m-a acuzat că m-am dus la liceu să îmbrăpesc fata, deși această acuzație cu răpirea este total falsă. Mă întreb cu ce acuzație mai vin data viitoare, pentru că sunt capabil de orice. So yeah, somebody was asking me why I was arrested. So I was just saying that the high school of my oldest daughter has falsely accused me that I went to the high school to kidnap my oldest daughter from high school. I do declare, as I said in my previous live video, this is a total false accusation. Total false, and it makes me wonder what accusations they're gonna come up with next, because they're capable of anything. And I have to now get used to that. This is my daily life. I'm living with this. This is my kind of normal life, that anytime they feel like it, they ring the police, they make up an accusation, and the police follows me, either comes for me to work, comes and stops me again, or comes to my house and arrests me every time on suspicions of this and such, just because they feel like it, when they feel like it. So it's something that I have to live with as part of my everyday life. Yes, Dimitri, the police officers were women who did the strip search, but it was very humiliating, however. Thank you, mulțumesc, Viorel Stera, apreciez. So, yeah, as I said, I have to get used to it. Deci, eu acum trebuie să mă obișnuiesc. Acesta este stilul meu de viață. Trebuie să mă obișnuiesc că în fiecare zi este riscul să-mi vină poliția la ușă, după mine, să-mi bată la ușă, sau să mă oprească din nou pe drum, sau să vină după mine la servici, din cauza că cineva, când simte, să mai îmi dea așa câte o înțepătură din când în când, face o acuzație din nou falsă și poliția vine și mă arestează când vor ei, cum vor ei, să mă înțepe așa și din când în când să mă pună pe roata lui Vlad Țepeș, cum ar veni vorba. It's just a tactic. Just, let's say, whenever the police feels like, or the social services feel like putting me on the wheel of Vlad Țepeș, basically is where he used to put people on a round wheel with spikes and kill them that way. So basically, this is what the police and the local authority are doing to me. Thank you to everyone who has been so supportive. It's so much appreciated, and you do give me strength and encouragement. Mulțumesc tuturor care ați susținut cu cât ați putut. Voi îmi dați curaj și întărire și apreciez foarte mult acest lucru. Mă bucur să vă văd pe toți aici.
creștină. David, sunt creștină. Pentru că în Biblie spune doar cuvântul creștin. În Faptele Apostolilor spune ucenicii au fost numiți creștini pentru prima dată la Antiohia. Nu menționează o anumită denominație și pentru Dumnezeu, cum văd din Biblie, există doar creștini și de aceea nu vreau să mă etichetez cu nicio denominație, ci cu simplu creștin, așa cum vrea Dumnezeu. Thank you. So someone was just asking me about my Christian faith. So yeah, I am just a normal Christian, and I do not label myself from going to any I don't label myself of them with their names, because the Bible says in the Acts of the Apostles, the disciples first became and were named Christians at Antioch. So it doesn't say a particular denomination name, and this is why I call myself just a simple Christian. I'm trying to live my life the Christian way and just to follow and serve God only. Deci un creștin simplu care încearcă să trăiască după învățăturile lui Dumnezeu, după cuvântul lui din Biblie și urmându-l și ascultându-l simplu de el și ce ne învață el. Și mă rog ca toți să avem puterea de la Dumnezeu ca să continuăm să stăm aproape de el. So yeah, I pray that we will all have the strength to continue to grow closer to the Lord and live as holy as we can every day. Să vedem cine a mai scris ce ați mai scris pe aici. So let's have a look. Who's been writing here? So many. Vă mulțumesc și eu vă pup pe toți. Bună, unchiule Lotri, mă bucur că ești aici. Pupă pe bunicii și spune că iubesc mult. I was just saying my uncle just came on my video, so I was just sending my regards to him and to my grandparents, telling them how much I love them. So it's just putting a smile on my face, knowing my family can see me as well. Sunt foarte bucuroasă știind că și familia mea mă poate vedea. Hi Elisette, and hi to everyone. I'm glad you're all here. It's good to have a little chat. Mă bucur să avem puțin de conversație. Alex, cred că a venit să-mi spună că este papi gata. A lucrat greu la bucătărie. So I think Alex just came in to say the food's ready. He worked hard in the kitchen cooking for me. He's really looking after me. He's good. God bless him. Da, Alex are grijă de mine, îmi face mâncărică acum. Este bun, sunt binecuvântată. Domnul să-l binecuvânteze. I'm sorry. Is that better, Lisette? Can you hear me better? Let's have a look. Just let me know if my sound is better, Lisette. Okay. Lisette, is that better now? Can you hear me? So yeah, please continue to support us. We do need it. They're our children, and this is clear an abuse, and this needs to be stopped. And I will never be silent. I make it clear. I will never be silent. I will never be put down. You put me down, I bounce back 10 times stronger, 10 times more determined. The more you try, the more I will get determined, and I will never stop for my children fighting it. And if I don't stand up for my children's rights, for my rights, who will ever do? Because you don't care about my children. All you care is your pockets. Yes, your bank account.
Exactly. You don't care about my children's welfare or well-being or health, or that they've developed special needs since you've taken them illegally, unlawfully, and keeping them and deprived them from what they love the most. No, you don't care. Nu le pasă de copiii mei. Nu le pasă de sănătatea lor. Nu le pasă de supremul lor interes, cel mai mare interes. Absolut nu le pasă că e depravat de ceea ce au iubit ei cel mai mult. Tot ce le pasă lor este de contul lor de bancă, de buzunarul lor și tot așa. Da, tot așa. De copiii mei nu le pasă și că ei au dezvoltat nevoi speciale de când mi-au furat, de când i-au luat de la mine. Da, în loc să mi cresc eu ca mamă, în momentele cele mai frumoase a vieții, mi crește un străin în felul cum vrea străinul? Nu este drept. Nu am greșit. De aceea lupt și voi lupta mereu și nu voi tace. Orice încearcă să facă, nu mă vor intimida, nu mă vor pune jos. De câte ori încearcă să mă pună jos, mă voi ridica de 10 ori mai puternică, de 10 ori mai determinată și cu cât încearcă mai mult, mai determinată voi fi. Da, nu voi renunța niciodată pentru copiii mei. De ce? Pentru că ei sunt totul pentru mine. Dragostea noastră este un 8. De ce? Pentru că cercurile 8-ului nu se termină niciodată. Atașamentul dintre mine și copii este puternic. Și nu voi lăsa de ei. Ei sunt parte din mine. Ei sunt sângele meu. Ei, autoritățile, hoții, au ce mi-aparține mie. Ei mi-au furat. Ei trebuie să plătească pentru asta. My children are part of me. They're my blood. Yes, they're part of me. And I will never let them go. You have something that belongs to me. You have something that is mine. Yes, you are the thieves. Sefton NBC and the local authorities and the police and all of these who are conspiring against this illegal kidnapping. Yes, you have something that is mine. Yes, you are the thieves. You are the kidnappers. You are the abusers. You are the murderers that murder lives, that murder people's hearts and kills them, and stabs them and cuts them and makes scars upon them, and my children may never recover from. So yes, don't you dare to come to me and to say I am kidnapping my children. No. You kidnapped them. And they're my children and I want them back. And no matter what you try, you can't stop me for fighting for my children or to silence me. You try and do anything to me, I tell you, I've got all my country behind me. I've got a lot of England behind me. Yes, they will speak up and they will do a lot more. They will show you and expose you for what you really are. They have copies of things. I'm not keeping anything in my house. Anything. So try and do me with anything. It's going to come out in a really big bang. So that's where I stand. That's what I'm saying. You don't want to be named and shamed? Do your job responsibly then. You've nothing to hide. Then you've nothing to worry about. If you do your job right and responsible, then what you worried about, then that's fine. You can go to sleep relaxed. You can do your daily work correctly. Nothing to be afraid of. Why? Because there's no comeback on it. You're dishonest. You abuse. You commit crimes. You play God with people's lives. Yes. You falsify. Yes. You lie. Then what do you do? What happens? You can't sleep at night because you have no peace. You turn in your bed because you have no peace. You're scared because someone may get you at any time. But if you do your job responsibly, nothing to be afraid of, have you then? You're nothing to be worried about. You can sleep well at night and be peaceful. Yes.
ain't to say I'm doing anything to you. I'm talking about your conscience here. So just let's make this clear. Dacă nu vor să fie numiți, expuși și făcuți de rușine, este simplu. Fă-ți datoria și meseria responsabil, cu integritate, cu sinceritate și onorează-ți meseria. Atunci nu ai nimic de ascuns. Nu ai nimic să-ți fie frică. Poți să dormi noaptea liniștit. Ai conștiința clară. Nu te învârți în pat. Nu ți este frică că vine cineva după tine pe stradă să-ți facă cine știe ce. Dacă îți faci treaba cu integritate și frumos, dormim frumos noaptea, avem conștiința împăcată. Nu ne este frică că suntem urmăriți pe stradă sau cine știe ce ne va face. Așa că aici nu vorbim că eu aș face ceva acestor oameni, ci vorbim despre, totul este despre conștiința lor și cum îi afectează. So, here I am. This is how it affects your conscience. As much as you try to hide it, it does affect your conscience because you go against the conscience. And this is what happens when you go against the conscience. Deci asta se întâmplă când mergi împotriva conștiinței. N-ai liniște, fugi mereu, te ascunzi. You always hide. You always on the run when your conscience is not right. Well, I tell you something. I'm not on a run. I'm not hiding. Why? Because I've not done anything wrong. I'm here. I'm at peace. I'm confident. I'm determined. I'm not scared. Why? I ain't done nothing wrong. So I ain't running anywhere. I am staying here. And I know my stand. And I know my place. Yes. And I have my armor to protect me and to keep me going. Oh yeah. So when your darts come in my way, my armor will send them back your way. Take note of that. What comes around, comes around. Deci, eu nu fug, nu mă ascund. De ce? Pentru că nu am greșit cu nimic. Am conștiința împăcată, nu mi este frică deloc. Așa că, dragii mei, eu nu fug niciunde, nu plec niciunde din țara asta, nu am pentru ce. Și cel mai important, îmi știu locul, stand ferm, eu stau ferm. Am armura asupra mea, iar când săgețile lor vin asupra mea, le va trimite direct înapoi la ei de unde au venit. Asta stă treaba. Oh, thank you, Alex, thank you. Bună, Radoica, te pup, sper că sunteți bine. Hiya, Claudia, I'm glad you're here too, and hope you're well. Who is, let's have a look who else is here. Yes, we will. Yes, thank you, Yanka. You're great. I appreciate your help. Mulțumesc, Yanka, Marian. Apreciez tot ajutorul vostru și știu că totul va fi bine și roata se întoarce și cât e de pătrată. You know, it's a saying in Romania and it says, be at the wheel, even if the circle, it's square. Oh yes, it'll still turn around. Oh, it will turn around. What goes around, comes around. Yes. So, yeah, I love you too, Elizabeth Bay. I love you all too. And of course, I will continue to fight. Sigur, Elizabeta, că și eu vă iubesc pe voi toți și voi continua. Mă simt înapoi puternic că am fost emoțional căzută după acel areszt și acea traumă,
dar acum, după cum se vede, sunt puternică din nou, Dumnezeu m-a ajutat, m-a întărit din nou și sunt pregătită pentru următorul lucru ce va veni în calea mea sau orice. So I'm really ready now. I got over the trauma of what happened last time on the 17th of October when I got arrested. I recovered for now of that trauma because God's given me strength and He's picked me up. As you can see, I'm strong again. And I'm ready to face whatever comes my way. Here I am. Dacă eu nu stau lupt pentru drepturile mele și a copiilor, cine? Nimeni. Sincer, Dumnezeu ne spune să vorbim împotriva abuzurilor, să vorbim pentru cei care nu pot vorbi pentru ei, iar cei care nu pot vorbi pentru ei sunt copiii. Dumnezeu urăște aceste abuzuri și toți trebuie să lupte și să vorbească împotriva acestor abuzuri. Martin Luther King Jr. este o mare inspirație a mea. Am învățat de la el, el m-a inspirat. A luptat din greu. A făcut multe schimbări, a suferit mult, a fost maltratat, a fost băgat la pușcărie, a fost omorât. Consecințe pentru că s-a rebelat împotriva autorităților pentru drepturi. Vreau să spun că nici eu nu voi face nimic mai puțin decât Martin Luther Jr. Și eu la fel sunt pregătită pentru orice vine în calea mea și nu voi închide gura niciodată. Am închis gura 5 ani de zile. După 5 ani de zile am decis să merg public pentru că am crezut că asta este singura mea șansă și de asemenea să protejez publicul pentru că este interesul suprem al publicului ce se întâmplă. Nu vreau să se mai întâmple și altor oameni ce se întâmplă nouă. So, I'm here. I want to say Martin Luther King Jr. has really inspired me. He has fought so much for their rights. He kept going and he kept persevering. He was punished for it because he rebelled, he defied and rebelled against the authorities. He was put in jail and eventually he was killed, but he changed everything. He changed so much now, and I want to say I'm prepared for nothing less. I'm not going to do anything less. I'm never going to be silent. I'm ready for whatever comes my way, and I'm prepared to face the consequences because this is abuse, this is crimes, and it is the best interest of the public to speak up. I don't want this to happen to anyone else. What can I say? Ce să mai spun? Citim în continuare, read your comments, and I apreciez comentariile tuturor. Și mă duc să fac ceva. Dar înainte de asta vreau să vă spun că sunteți cu toții minunați și vă îmbrățișez pe toți. I want to say you're all wonderful and I hug you all. And thank you for taking time to watch me tonight and always. Mulțumim că vă faceți timp să mă ascultați mereu și în seara asta timp să mă ascultați. Vă las cu har și pace de la Dumnezeu
și vă pup pe toți. Vă doresc o seară minunată și binecuvântată. So, I kiss you all. Grace and peace be with you. And until we meet again, take care of each other and of yourselves. Aveți grijă de voi. Bună, bună! Hello, Samuel and Dragomir. Elizabeth au conștiință pentru că în tribunal, când a fost asistentul social, era foarte depresat, se uita numai în